și faci și voi la primirea minunată pe care eu o face lui Moș Crăciun îndată. Dragi copii, dar cine spune? Ce motiv avem noi așa? După calendar, nu se prevede zăpadă. Aoleu, hai să chemăm pe iarnă. Aplaudăm, aplaudăm ca să fie mai vesel. Iată ce ne-am gândit ca să nu mai stăm pe gânduri. Ne-am gândit să împodobim cât mai vesel sala noastră. Să vedeți cât vă iubim, poftiți la serbarea Vine anul nou, copii, cu zăpadă în ogradă și cu multe jucării. Copii, ia uitați-vă câtă zăpadă în jur și cineva de acum a dovedit să facă și un mulet de zăpadă. Cine oare l-a adus în grupă la noi sub brăduți? Se pare că Alina știe cine a adus pomul de zăpadă. Acolo în crivăț în ogradă stă omul nostru de zăpadă. Nici șoșoni n-a remarcat, nici mănuși și nici fular. Pe așa iarnă cumplită o să facă iarăși gripă. De asta ne-l-am adus la noi aici. Gripă și temperatură. Mamă, adu la căldură și să-i dăm că-i mor de frig. Ceai fierbinte și un covrig. Și aspirin noi dăm în ceai să nu facă guturai. Dacă el iese la căldură cu noi, precis nu o să facă gripă. Dar ce împodobim noi de Crăciun? Împodobim de Crăciun. Noi cu copilașii am făcut o activitate veselă, am aprins luminițele și iată pomul de Crăciun e prezent la sărbătoarea noastră, da? Da. Cine știe poezii despre brăduți? Să-i dedicăm și brăduțului o poezie. Da. Nicoleta Paște ne spune poezie despre brăduți. Noi avem un brad frumos, este verde și stufos. Pe brăduți poțanii, bomboane și jucării. Ne mai spune ce pune pe brăduți, Nicoleta, ce poezie? Unele crenguțe strălucesc și de străluțe. Nu de ajut, vine moșul cel mai bun. Voi îl știți că e moșul bun? Moșul bun e Moș Crăciun! Așa, și bine ne spate știm cât de despre brăduți. Așa, Ghita? Ia să ne apropiem de brăduți și să cântăm și noi, da? Așa. Bradul are haine verzi, numai ace câte vezi, și pe crengile stufoase, numai jucării frumoase. Uite așa, o
pregătiți și pe urmă poate o să vină. Eu mă pândesc că nu știu să auziți Vai, dar fereastră. ce se aude? Se aud bătăi. Cineva vine la noi. Îl primim o ospeție? Da. Poșta, o scrisoare. Plătiți timbru, fiindcă n-are. Dar cine ești, mă rog? Eu sunt tic-pitic, poștașul, ce cu treier tot orașul. Vin cu tolba în spinare, să vă aduc o veste mare. Tic-pitic, în geanta mare, pentru noi. Ai vreo scrisoare? Am una, cu o veste bună. Hai să o citim împreună. Hai să o citim. Ia să vedem, Moș Crăciun ne-a trimis scrisoare. Ia să vedem cine scrie moșul aici. Și Ghita vrea să vadă, așa? Ia, Hai ce scrisoare. ia ascultați ce scrie Moș Crăciun. Așteptați-mă, copii, vin cu un sac de jucării. Iar mai jos aici privește, Moș Crăciun se înscrie. Ne-a trimis scrisoare, moșul este aproape. Mulțumim, Moș Crăciun. Ia să-mi spuneți. A venit iarna, brăduțul la potopit, omul de zăpadă l-am trecut. Dar de ce facem noi oamenii de zăpadă? Din fulgulețul. Ia să vedem noi câte fulguțe avem la sărbătoarea noastră. Îi spune Dalia poezie despre fulguțe. 1, 2. 1, 2, 3. Suntem fulguțe. Iarna ne-a trimis la drum după Moș Crăciun. Așa, haideți să dansăm pentru Moș Crăciun. Așa, hai toate fulguțele. Hai, cum să Iată-l și pe moș a sosit la noi. Te-am așteptat, moșulică, n-ai încurcat drumul. Nu, am ajuns Ne-ai greu. găsit repede. Da. Păi dacă copiii te-au strigat, n-ai luat-o pe alt drum. Moșulică, așa să te Grișa. Un băiețel Grișa vrea să spună o poezie frumoasă. Bun găsit, copii spre sat. Ați crescut atât de mari. Eu, prin viscol și în soare, am ajuns la sărbătoare. Pomul este pregătit, văd că l-ați împodobit, iar la poale este gol. Toți așteaptă un cadou. Am primit și o scrisoare și am citit ce v-ați dorit la această sărbătoare. Ia să văd ce ați pregătit. Am pregătit un cântec despre Moș Crăciun. La dans, toți la dans, ne cântăm și dansăm moșului, că de altfel nu ne dăm jucării și cadouri.
Despre Moș Crăciun ne spune și Mirela cu Xiușa. O pregătit un poezie despre Moș Crăciun. Moș Crăciun, ești bun, uite că aș dori să-ți spun. La anul când mai vii, să renunți la Crăciun. Să aduci de vreme în spate, multă sănătate. Pentru tată și mămica și pentru voi și Și Sandu cu Andrei au și ei o poezie. Ia, Sanduțu, hai să o spunem lui Moș Crăciun. Hai să o spunem lui Moș Crăciun. Bine, gata. Hai, ne-am întâlnit afară cu Andriuța. Cum te cheamă? Andriuța. Frumos nume, Andriuța. Hai cu mine la făguța, să ne dăm cu săniuța. Vai, mi-e frică, nu fiți casă, păcat pe lungi de viață. Sunt micuț, dar zboinicel. Mama-mi zice stejărel. Și apoi de eu răsturna, te ajut dacă oi putea. Ei așa, rămâi cu bine, mă descurc și fără tine. Iată așa, bravo! Dar noi mai avem doi băieți care știu secretul lui Moș Crăciun. Ei au printit și au văzut ce faci dumitale. Așa o să ne spună Andrei cu Aurel, care-i secretul lui Moș Crăciun? Andrei. Dragi copii din țara asta, vă mirați voi cum se poate Moș Crăciun din cer de acolo să le știe el pe toate. Uite cum vă spune Badea. Iarna noapte pe zăpadă, el trimite câte un înger la fereastră să vă vadă. Îngerii se uită în casă, văd și pun, iar moșul are colo în cer, la el întinde pe genunchi o carte mare. Cu condei de argint el scrie ce copil și ce purtare. Și de acolo moșul știe că e și ret el, lucru mare. Da, moșulică! Noi vă mulțumim din suflet pentru tot ce ați făcut în anul care a trecut. Să aveți puterea de a face bine și pace, fericire, inima plină de iubire. Să trăiți, să întineriți, într-un mulți ani fericiți. La toți ce aici lucrează, Domnul să-i aibă în pază, sănătate să le dea, Dumnezeu în mila sa. La mulți ani cu sănătate, mult noroc și spor la toate. Ia mânați că sunteți mulți, să răsune până în munți, prin scodrii scăpărători de lumină și ninsori. Bineînțeles, la copiii care au mai venit la sărbătoarea noastră, toți știu poezii. Are prijor să le spunem lui Moș Crăciun ca să ne dea cadou. Eu, Adelina. Hai, vină pe genunchi, să aduci. Vină aici. Tare. Tare, tare, tare. Bravo. Hai, da, mai Vai, ce poezie frumoasă! Bravo! Mai știe cineva poezii despre Moș Crăciun? Cine ne mai spune? Hai, Tolică, ne spune poezia despre Moș Crăciun. Hai că Moș Crăciun asta e cadou. Moș Crăciun cu albă, dar strălucește. Toate sapoi, Moș Crăciun, poate la noi. Vine, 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 vine Moș Crăciun.
Are și Moș Crăciun să ne spună ceva pentru noi, toți copiii care am pregătit sărbătoarea. Mulțumesc că am auzit multe frumoase poezii și frumoase cântece, dar trebuie să plec la alți copii și la alte case care tot mă așteaptă. La revedere la toți! Să ducem moșulică de la noi copii, fără cadouri. Moș Crăciun, dar și cadourile unde se duce? Moș Crăciun, ia mai zăbovești un pic. Copiii au cântat, au recitat, dar tu nimic nu le-ai dat. Însă ei au meritat. A uitat moșulică, trebuie să dea și cadourile. Moșulică se pare că mai vrea ca noi să-i dansăm un dans, da? Da. Nu lăsăm pe moșul să plece fără de cadouri. Hai să ne-am pe mânuți să dansăm moșul. Dansăm cu toți băieței, dansăm cu toți. Ascultați, Crăciunițe, ce-am aflat, Moș Crăciun anul ăsta s-a schimbat, că e prea bătrân și nici sacul plin nu mai poate să-l ridice. Ci că moșul cel nou e mai frumos, e mai tânăr, înalt și musculos, și într-un deget ia o desagă grea. Însă noi îl vrem pe moșul nostru înapoi. Moș Crăciun e numai unul, eu o știu și tu o știi. Lângă brad el ne adună, ca să-i spunem poezii. Moș Crăciun e numai unul și noi altul nu dorim. Hai să mergem împreună, ca să-i spunem că-l iubim. Nu dorim alt Moș Crăciun, chiar acum pornim la drum, ca să-l ajutăm dacă sacul-i greu. Eu și tu și eu și eu, barba albă să-i o netezim și toiagul de argint să-l lustruim, ca să-i arătăm cât îl așteptăm, fiindcă noi îl vrem pe moșul nostru înapoi. Moș Crăciun e numai unul, eu o știu și tu o știi. Lângă brad el ne adună, ca să-i spunem poezii. Moș Crăciun e numai unul și noi altul nu dorim. Hai să mergem împreună, ca să-i spunem că-l iubim. Moș Crăciun e numai unul, eu o știu și tu o știi. Lângă brad el ne adună, ca să-i spunem poezii. Moș Crăciun e numai unul și noi altul nu dorim. Hai să mergem împreună, ca să-i spunem că-l iubim. Hai să mergem împreună, ca să-i spunem că-l iubim. Care au venit astăzi alături de copiii noștri cu o donație, cu un cadou, fiindcă fiecare poate să fie bun ca Moș Crăciun. Și eu o să fiu prima care o să dau startul unei campanii de colectare a fondurilor financiare pentru procurarea jucăriilor și celor necesare în cadrul acestui centru, care este frecventat de 70 copii cu dizabilități multiple și severe, care în fiecare zi au nevoie de asistență, de îngrijire, de sprijinul dumneavoastră tuturor și acceptarea lor așa cum sunt și să facem împreună o lume mai bună. Noi vă mulțumim. Doamna de la Direcția Asistență Socială, vă oferim cuvântul. Stimați copilași, părinți, educatori, oaspeți,
sponsori, pe toți să felicităm cu anul nou, cu sărbătorile de Crăciun, de anul nou. Suntem nespus de bucuroși că sunteți azi atât de frumoși, îmbrăcați, veseli, ați spus poezii, ați cântat. Eu vă doresc sănătate, știi că anul nou care vine să vă aducă multă sănătate, bucurie, fericire și să aveți mereu în preajma și oameni buni precum sunt astăzi. La mulți ani, la mai mulți și la mai mari. Mulțumim mult! Dragi copilași, iată, a venit azi și ziua de anul nou pentru dumneavoastră. Moș Crăciun a venit, Moș Nicolae a venit la dumneavoastră. Și noi vă dorim sănătate, fericire, bucurie. Sunteți așa de frumoși, veseli, ați cântat frumos, ați recitat frumos. Cred că așteptați să dăm și darurile de la Moș Crăciun. Și vă dorim ca pe viitor să fiți sănătoși și daruri cât mai multe, cât mai frumoase și în sânul familiei să fiți părinți alături, părinți să fie bucuroși de voi că recitați poezia așa de frumoasă, cântați, dansați la anul și la mulți ani. Eu vreau să vă spun că ați avut un machineu chiar de nota 10. Și în primul rând, tot personalul care lucrează de sunt niște oameni cu o inimă foarte mare. Aici trebuie să aibă foarte multă răbdare, cât personal, atât și părinții, și atât și directoarea acestei instituții. Din partea noastră și a unui grup de oameni, am colectat niște bani, am înțeles că au nevoie copiii de o măsuță cu... Pentru terapie cu nisip și apă, o terapie foarte benefică pentru copiii cu dizabilități, care nu se lasă mult așteptat și cu rezultate. Și vă dorim mult succes în continuare, să mai venim la voi, să vă vedem că recitați atât de frumos. Sunteți atât de frumoși toți, începând cu iarna și terminând cu Moș Crăciun. Și la mai mult și la mai mari. Mulțumim! Dacă îmi dați voie să zic și eu câteva cuvinte mai întâi de toate, să feliciți pe toți cu Sfânta Sărbătoare de azi, Sfântul Nicolae, și cu Sfintele Sărbători de iarnă, Crăciunul și toate celelalte care urmează. Noi, părinții bunei, mai întâi de toate aducem cuvinte de mulțumire celor care în fiecare zi stau alături de copilașii noștri, îi ajută, îi învață, îi sunt cu inima plină, cu inima caldă și care le dăruiesc copiilor noștri. Mulțumim din suflet pentru tot ce faceți pentru copiii noștri și pentru camera senzorială noi aducem un izvoraș de apă care copiii să asculte murmurul izvorului și chilipitul păsărilor. Mulțumim mult! Noi depunem sub brad pentru că cadourile se adună sub brad. Mai avem și un fel de călcat, adică cadourile se adună pentru copiii noștri. Eu vreau să fac și eu un mic cadou, așa că o să spun. Мы первый раз в вашем центре, нам очень понравилось. Хочу вам пожелать здоровья, терпения и всего-всего самого. Надя? Bine, noi mulțumim și familiei Cojocaru care a venit cu astăzi cu daruri pentru copiii noștri. Este magazinul Iuvas, da? Din orașul Câncești. Noi le mulțumim mult. Și acum, dacă îl trimite pe moșul să aducă daruri, da, moșul? Da. Câteva fulguțe care să-l ajute, pentru că sunt multe.
Moș Crăciun.